A fost ieri, iarăși, doamna Maria. Nu aveți copilărie cu mine. La orfelinat. Măcar nu să muncești fizic. Ia-i cu copii și uți. Mergem la oraș? Da, mergem. Și să ne întâlnim cu mama? Da, cu mama. Ce mai faci, Lelițica Tincă? Ești gata de plecare? Ești gata. Oh. Hai să vă ajut. Oh, Doamne! Nu plânge, că acolo mai bine o să fie. Păzească Dumnezeu! Mătăcuța mă iubește! Nu fi trist. Ție o să-ți spun mai mult și o să-ți placă la noi. Uite așa. Vino!
privesc primăvara cum florile înfloresc pe câmpie melușei zbur de lângă mama lor. Păsărele își cântă cântul lor pe câmpie melușei zbur de lângă mama lor. Păsărele își cântă cântul lor. Mi-aduc aminte și de mama mea, cât de fericit eram eu lângă ea. Pe genunchii ei apoi, apoi m-a așezat și cu drag pe obrajor m-a sărutat. Pe genunchii ei apoi, apoi m-a așezat și cu drag pe obrajor m-a sărutat. Nu doresc pe lumea asta altceva decât să mă întâlnesc cu mama mea. Căci de dorul tău eu, mama, sufletul-mi tânjește greu, că din nou vreau să-ți aud eu glasul tău. Căci de dorul tău eu, mama, sufletul-mi tânjește greu, că din nou vreau să-ți aud eu glasul tău. Iar acum când în mormânt te odihnești, obrăjorii mei lacrimi se topesc. Și acum aștept o ziua ca să plec de pe pământ, dar doresc să ne întâlnim în cerul sfânt. Și acum aștept o ziua ca să plec de pe pământ, dar doresc să în cer vei întâlni. Va rămâne în amintire ce nu pot să uit nici când, că am avut o mamă scumpă pe pământ. Mama scumpă pe pământ.